Salutare toată lumea și bine ați venit la 6-lea episod din seria mea de explorator. De data asta joc pe single player și v-aș ruga să lăsați să nu ezitați să apăsați butonul de like dacă ați dori în continuare episoade. Bun, astăzi nu o să mai notez abonatul, l-am notat deja. Acela este Vidineu Paul. S-a uitat la fiecare episod al meu și eu apreciez aceasta fapta lui. Da, aici este baza noastră pe apă. Am continuat-o. Da, nu o să fie mai mult o casă pe apă, va fi chiar bază. Aici o să stau eu la vânătoare, nu mai intru în casă iar din nou și din nou. Bun, mai am lemn. Bun. Plouă urât afară. Merg acasă și ne continuăm treaba. În sfârșit liniște, deci mă exasperează și enervează sunetul acela de la ploaie. Uitați. Vine foarte a doilea meu coconat. Și gata. Baza, bun. Acum o mobilă. Nu trebuie cleiul, nici ăsta, copacii nu, pielea nu.
Așa. Coane de zombie. Bun, am terminat casa și mai un pic în mină. A crescut iarba pe pământul în care am să... Opa! Cum? Am pe lângă fierul ăsta în tot timpul acesta. Fucking god, shit. Și eu tot nu l-am văzut. Cât 6 bați. E, merge. Ei, am spart cam mult pe fier data trecut atunci. Sper că am torțe la mine, da. Unealta minerului, tărnăcopul, pădurarul, toporul, vânătorul, sabia, grădinarul, sapa și groparul, lopata. Bun, atâta cu mina, am ieșit. Mă merg unde a avut timp să crească pământul. Sub pământ. Iarba. Mă rog, bun, și cam atât cu acest episod. Eu am fost Paul și ne vedem data viitoare cu un nou episod din seria mea de explorator. Până atunci, toate cele bune, la revedere!